Mi-am dorit de mult să încerc această negresă răsturnată cu mere caramelizate, a ieșit foarte bună și vreau să vă arăt și vouă cum am pregătit-o. Am curățat merele de coajă, le-am tăiat în 4, iar fiecare sfert l-am tăiat apoi în 3 bucăți mai mici. Pentru a nu oxida până sunt gata celelalte ingrediente, am stropit merele cu puțină zeamă de lămâie, iar apoi le-am aranjat frumos în tavă. Puteți adăugați chiar mai multe mere și să le suprapuneți. Am pus apoi scorțișoară peste mere și m-am apucat de caramel. Caramelul l-am pregătit din 100 de grame de zahăr pe care l-am lăsat să se topească, am adăugat apoi untul, iar acest amestec l-am răsturnat peste mere. Într-un bol am mixat untul moale cu zahărul până a devenit o cremă, după care am adăugat treptat 3 ouă, adică am mixat după fiecare ou adăugat. Nu uitați că găsiți întotdeauna rețetele detaliate la descrierea postării. Am mai adăugat apoi sare și chefir, l-am încorporat și am completat cu vanilie, cu praf de coc, cu bicarbonat de sodiu, cacao, făină și nucă. Am amestecat ingredientele foarte bine cu o spatulă, iar apoi acest amestec l-am turnat peste mere. Am întins bine compoziția și am dat la cuptor pentru vreo 45 de minute la 180 de grade. Am profitat de pauză pentru a da resturile de la mere iepurașilor noștri simpatici. După ce prăjitura a fost gata, am trecut cu un cuțit pe margine pentru a facilita dezlipirea și am răsturnat prăjitura. Am răsturnat prăjitura când a fost fierbinte, am lăsat-o puțin să se răcească, iar apoi am tăiat-o. Prăjitura a crescut foarte frumos și este absolut delicioasă. Iar pentru alte idei delicioase, urmărește Emilia Gătește!